Salut! În acest video vă prezint cum se face un circuit de iluminat cu două căi de aprindere-stingere a unui bec, așa numitul circuit Kapskaran. Sper că v-a plăcut ce v-am prezentat, dați un like și nu uitați să vă abonați. Vă invit să urmăriți și alte video-tutoriale interesante de pe acest canal, apăsând pe una din iconițele ce apar în acest moment pe ecran.